Azi pe canalul Orice Video și a venit moșul. A venit moșul? Ce ți-a adus Hai moșul? să deschidem asta mai bine. Sofia, te iubește moșul. Scrie aici? Da, Păi dacă i-a zis în scrisoare, bravo. Nu trece de kilos moșul. nu mai ți-a scrie, gata, să n-ai făcut. A venit moșul. A venit moșul. A venit moșul. Ce a adus moșul? O bucătărie? Acolo. O păpușă cu... De bucătărie. Ce șifonet, ce? Pentru haine. Ce ți-a adus moșul? Mă primează ca lumea. Ia, numai te ce-i adus? Numai te ce-i adus? Ia, uite, păpușă. O păpușă cu șifonet. Ce e Hăinuțe. Hăinuțe ai adus, ei? Ia-te, tata, ce ți-a adus moșul. Ia, uite ce ți-a adus moșul. Ia să vedem. Hăinuțe, tata, ia-te. Iată ce frumos, tata. Merry Christmas, ia. Mami, ajută-mă! Curent, tata. Hello, Christmas. Mami, deschid și mie! Imediat îl deschid acum. Ia-te. Da, ciocolată. Ce e asta? Ciocolată. Ciocolată? Da, calendar. Calendar ciocolată sau cum? Ciocolată? Calendar cu ciocolăți mici. Ah, calendar cu ciocolăți mici. Ia uite mă, tati, calendar cu ciocolăți mici ți-a adus moș. Ia, arată la camera aici. Unde te fugi cu ea? Arată la copii. Chiar și nu mă mai... Mamă, ce mare. Și Matei a primit prieteni, ce a primit dulciuri. Toate alea. Foarte, foarte frumos. A venit moșul. A venit moșul, tata? A venit Moș Crăciun, a venit Moș Crăciun. Mamă, dar ce de hârtie pe aici. A desfăcut cadourile. Oh, Sofia, ce fericită ești că a venit moșul la tine. Wow, ce e asta? Ah, de haine, da. Cum se cheamă? De haine. Uite. Wow, dar cum se cheamă, tata? Hmm? Ia să vedem cum se cheamă. Moia mia, nu? Sau Mona mia. My dream world bread. O păpușă, tati, foarte, foarte frumoasă. Ce se și... De la Pepco. Oh, ceva gustăcel. Moș Crăciun, ce Pepco. Păi moșul n-a venit de la Pepco sau unde a venit moșul? Moș Crăciun, tata, auzi. Mie de-astea mie îmi plac. Deschizi ăștia. Calendar. Opa, Matei, opa, a tăbărât pe ea Matei. Ia să vedem noi cum arată acest păpușă și ce e asta? Bucătărie? Ce? Nu, asta nu este bucătărie, Șifoner. este un șifonier. Bine, Sofia, a venit moșul la tine? Hai să desfacem, nu? Îți place ce ți-a adus, nu? Păi cam acesta este cadoul de la moșul. Păi da, da, hai să ne jucăm, să-i arătăm prietenii mei. Da, se uită la Să prietenii noștri. deschidem. Uite, uite. Am desfăcut șifonierul. Ia pune, desfăcut. Arată foarte, foarte bine. Și păpușa. Deci moșul a venit. Asexorii! Asexorii, mami! Bine, tati, fă cu mâna la cameră, a venit moșul la Să tine. dați like, să abonați, să apăsați clopoțel în descriere. Pa, pa! Ciao! Ciao!